Malta e unul dintre cele mai underrated city break-uri din Europa. O insulă mică, dar cu vibe de Italia, Croația, Anglia, străduțe ca în filme, bărci colorate, sate pitorești, apă turcoaz și locuri pe care sigur le-ai văzut în Game of Thrones sau la Power Couple. În vlogul ăsta vă arătăm ce poți face în 5 zile, cât ne-au costat pe noi zborul și cazarea, cum te poți da cu gondola cu doar 3 euro, ce merită vizitat în Gozo și ajungem chiar și la Popeyes Village, locul unde eu urăsc spanacul, iar Brighi îl iubește. Cinci ore. Stăm 5 ore aici. De 5 ore, în curând avem zborul spre Malta. Partea bună e că mai este doar una. Hei, suntem ca prăvădiții Răzvan și Brighi și suntem în Malta. Hai că am ajuns în Malta după, jumătate de zi. Zborul ăsta a fost de maxim 2 ore. Am zburat clasic la noi, cu Wizz, Târgu Mureș, Budapesta, Budapesta, Malta. Dar fiți atenți că din aprilie sau mai o să fie și din Cluj și din București zboruri, deci e mai ok așa. Ne-a costat destul de mult din nou Târgu Mureș, Budapesta, mai mult decât Budapesta, Malta. Exact, ne-a costat 430 de lei. Și Budapesta, Malta, 380 de lei. Pentru amândoi dus întors. Deci cumva zborul a fost 910 lei ne-a costat. Tot zborul dus întors pentru amândoi. V-am zis, avem priority și alegerea locului pentru că avem Wizz Discount Premium. Mergem să ne luăm cartele de transport acum. No, și de îndată de ce ieșiți sunt aparatele astea de unde vă luați cartele, ne-am luat și noi. Așa arată și costă 27 de euro pentru 7 zile și aveți pe toate busurile incluse. Povestea cu Malta începe la Power Couple. Da, vă zice sincer, de acolo am văzut locurile spectaculoase din Malta și asta hai să vedem cum e. Și biletele erau super ieftine. Am zis ok, ăsta e un semn să mergem. Ne-a lăsat busul, deci literal le-am venit 10 minute de la aeroport, o stație, ca să ajungem în Sliema. E foarte grav. Deci când ne părăsit. Și acum trebuie să mergem pe sub autostradă, uite cum arată pe aici. Problema este că e 10 seara. La ora asta am ajuns. E ok, adică am făcut noi și chestii mai dubioase. 6 minute mai târziu am ajuns din stația de autobuz și la hotelul nostru. Hotelul nostru este aici, acolo în față vedeți portul. Iar aici în dreapta este Hotel Novotel Sliema. Aici am ales să stăm pe perioada sejurului nostru. Foarte multe hoteluri faine și parcă nu știi ce să alegi. Sunt și hoteluri multe tip resort, dar la care trebuie să fiți atenți că sunt foarte îndepărtate de locurile care merită vizitate. Și inițial așa am vrut să alegem și noi un hotel tip resort, dar era foarte îndepărtat. Făceam foarte mult cu mașina până în zona asta centrală și am zis ok, hai să alegem ceva mai central. Ăsta e un hotel clasic, dar are și piscină și tot, are și spa și tot ce trebuie. Bine, hai că am făcut check-in-ul. Se plătește city tax foarte puțin, nu știu, 5 euro pe tot sejurul, am plătit amândoi. Și se lasă un depozit de 100 de euro. Da. Ulala! Ce cameră mare! Mi-ai sperat de mare. Și... Wow, ce drăguț-i! Da, să știți că eu am ales acest hotel și este un hotel foarte drăguțel. O să vă arătăm mai multe mâine pe lumină, pentru că acum este noapte, dar vă arătăm. Aici avem un parking foarte frumos. Lângă avem canapeaua asta, spațiul ăsta aici de stat, o dita mai plasma aici. Aici este un balcon. Mamă, dar ce sus se vede. Da, suntem la etajul 12. Hai să vedem. Vedem la alți oameni. Uite, și acolo e portul. Da? Suntem chiar la fațadă, cum ar veni. Foarte drăguțel.
Foarte frumos. Adică, da, știți voi, culorile alea ale noastre, lemn, culori așa pământii. Și asta e baia, Sfântul Tron, cu duș. Aici o chiuvetă, dușul mare aici. Da. Asta zici că e făcută pentru influenceriță care vine aici. Și am uitat o chestie foarte importantă. În baie, piese de rezistance. Cu asta am cucerit-o pe Brighi. Produse de la Rituals. Da, și aici trebuie. Deci, cât de frumos. Și oglinda asta. Foarte frumos. Cred că aici este din asta cu lupă. Ce drăguț. Hai. Îmi place. Dar raport calitate-preț suntem foarte mulțumiți și micul dejun, și camerele, cum arată, cât e decorat, personalul, poziția excepțională, extraordinară. Deci mie mi-a plăcut maxim. Da, foarte frumos. N-am folosit o grămadă de facilități. Au dita mai sala de fitness, au spa, nu l-am folosit pentru că nu ne-am adus costume de baie, pentru că știam că nu-i vreme de baie și am uitat că hotelul are și spa interior, da, dar vara e spectaculos aici pentru că au deasupra pe rooftop o piscină Infinity cu view superb înspre toată Puteți să Sliema vedeți la și mine pe înspre Instagram Malta. că am pus niște poze. Pregătiți pentru prima zi de Malta. Bună dimineața! Am ieșit de la noi, de la hotel, și fix lângă noi este portul din zona asta, Sliema, deși se zice că sunt orașe diferite, practic sunt cartiere diferite din punctul nostru de vedere, adică cel puțin ca și mărime. Iar de aici astăzi ne-am gândit să mergem în Valletta, First Point, suntem super aproape, chiar aici lângă noi e feriu, așa că luăm ferrybotul. Gata, și uite de aici ne luăm tichete să mergem cu feriu în Valletta. Da, 4,80 € te costă de persoană dus întors din aici, din Sliema până în Valletta. Ăsta e feriu și din ce am văzut eu de aici trebuie să te ducă numai acolo, pe partea alaltă. Deci e un drum de maxim 10 minute. No, deci până la urmă a durat 5 minute drumul, nu 10. 10-15, așa scrie. Da, a durat 5 minute literally drumul, deci am ajuns în Valletta. Deci să înțelegeți, da? Deci suntem aici, 16-17 grade. Primăvară, e super bine. Super ok, dar nu, dacă ai venit în concediu trebuie să faci și poze, nu? Și deși prietenile ei stau aici și cumva sunt îmbrăcate de zgribulite, uite, cu geacă, domnișoara trebuie să-și facă poze lângă. Să pară în vacanță. Unul dintre cele mai instagramabile puncte din Valletta e ăsta. Baraka Gardens, cele înalte, Higher Baraka Gardens, ceva de genul se numește. Cele lower sunt închise și uitați-vă câtă lume e acolo și noi vrem și noi să ajungem acolo, îți dai seama. Și oamenii ăștia nu numai că au furat de la cei din Londra mersul pe partea alaltă pe drum, că au furat și cabinele londoneze, așa că câte un pic de la fiecare. Deci, hai că vin și eu să vă dau niște ponturi din astea de fete. Dacă vedeți pe Pinterest pozele alea cu boltă, ajungeți aici și sunt cam 50 de bolți din astea. Nu știți care-i, vă zic eu care-i. Asta-i, chiar din colț. Asta-i bolta la care dacă te așezi, o să vezi exact poza aia de pe Pinterest. O pune acum soțul aici. Nu, să nu credeți. Nu urmează nimic în legătură cu asta. O să continuăm să călătorim. Care
erau șansele? Am venit în Malta, am văzut niște prieteni pe Instagram, că sunt și ei aici. Prieteni, da, îi știm de pe Instagram, ne-am intersectat cu ei altundeva, la Vârf Glamping, și am văzut că și ei aici și random ne-au văzut de la o terasă și ne-am oprit la o poveste cu ei. Fenomenal cum avem noi norocul ăsta ca să ne întâlnim cu... Deci e singurii oameni de pe insulă pe care îi știm și ne-am întâlnit cu ei accidental complet. Ca să vedeți cât de mare e insula. Valeta e foarte frumoasă și merită așa de luat la pas. Exact. Deci veniți, luați străduțe, fiecare străduță este unică în felul ei, sunt o grămadă de restaurante frumoase, magazine mai frumoase. La o cafea, la un cocktail, e foarte Da, fain. Așa, e de chill și de... Toate restaurantele intervalul 2-5 au happy hour, foarte frumos. Nu, ne-a plăcut mult, mie mi-a plăcut mult. Poate mai venim Da. până stăm aici, că noi stăm foarte aproape. Sunt foarte mulți români, cam peste tot, la fiecare colț auziți română. Sau maghiară. Eu și foarte multă maghiară. Probabil pentru că acum de peste tot poți să zbori și din România, din multe locuri și zboruri foarte ieftine. Exact. Da, merită. Nouă ne place până acum. Mi-a plăcut foarte tare Malta pentru că e o combinație mix de țări. Deci aici mi se pare că găsești, pe lângă nații, găsești și foarte multe mixiuni culturale și arhitecturale și tot. Îți dă vibe de Croația, îți dă vibe de Italia, îți dă vibe de Anglia. E așa, parcă fiecare colț îți spune altceva, îți dă un alt feeling, un alt sentiment. Întoarcem tot cu feriu, ca să știți și voi, ăsta e programul. Faceți un screenshot. Din jumătate în jumătate de oră funcționează. Și la categoria chestii furate, o furat de la venețieni gondolele. Așa Trebuie că... să mergem și noi cu gondola. Da, măi, Bred, am fost în Dar nu Veneția, aici unde e se original. merge, nu aici, iubirea mea, Unde? nu aici. Este un loc unde e plin de gondole, în Gozo, cred că. Da? Am văzut la David. Mi-a zis mie David. Deci avem un nepoțel de 7 ani care a fost aici cu o lună și el mi-a zis exact ce trebuie să facem, unde trebuie să mergem, unde să mâncăm, unde să ne uităm, totul. Avem o listă. Hai că după o zi plină am venit să și mâncăm ceva aici pe malul apei, în Sliema. Am găsit localul ăsta într-un final, cu note bune și cu mâncare vegetariană pentru domnișoara sau doamna, cer scuze. Nu știu de ce obișnuiesc să zic domnișoara. Asta pentru că arată ca una. Eu mi-am luat niște paste carbonara, că sunt preferatele mele. Brighi și-a luat aici niște paste cu spanac umplute. Și ricota. Și ricota. Foarte fain arată. Am trecut un budel. Exact ca Ted. Așa arde. Ne-am gustat deja, e foarte foarte bun. Deci nu suntem noi mari mâncăi, dar și când ne lovește foamea, noi suntem genul ăla de oameni care în vacanțe mâncăm micul dejun și după aceea umblăm toată ziua și explorăm și nu prea mai avem chef să ne oprim să mâncăm. Dar spre seară, vai, ne lovește câte foame, nu mai știm unde să ne punem să mâncăm și atunci, fix în momentul ăla, nu găsim restaurant și sau ce găsim n-are review-uri bune și vai, ajungem așa la Și după ce are limită. review-uri bune, ajungem și nu are chestii vegetariene. Da, deci te miri ce... Suntem complicați pe partea de mâncare, de asta noi nu prea vă recomandăm să ne urmăriți pentru alegerile noastre culinare. În schimb, vă zicem... Nu, dacă sunteți vegetariani. Da. În schimb, dacă am mâncat într-un loc bun, de obicei îl recomandăm. Așa este și în seara aceasta. Am mâncat la The Tiffany's Bistro. Avea 4,6 din 2000 de review-uri. Pasta am mâncat mostly și cu băuturi. În seara asta mi-a costat 38 de euro. Un preț decent, italian, era pe faleză. Recomandăm. Bună dimineața! O nouă zi din Malta. Uitați-vă ce livrare fac oamenii ăștia, cum se livrează lucrurile
Deci tipul ăsta și-a comandat aici, apare că electrocasnice, da? Și folosește macaraua să și le urce la etajul unde stă. Ce tare! Bine, smart. Nu de altceva, dar noi românii găseam niște vecini care pentru o din aia de bere să te ajute să le cari până sus. Fiind o insulă, așa începe aproape fiecare zi în Malta în perioada asta. Cu nori. Dar așa cum vin, așa și pleacă, nu de altceva, dar în rest cerul îi superb. Este o zi nouă în Malta și plănuim să mergem în cele 3 orașe, așa se numește zona. Three cities. Bârgu și... Ceva cu S și... Exact. Mamă, ce bun suntem, dar vă notez cum se numește. Și de acolo vrem să mergem în Marxa Cox. Mamă, Cox nu sună bine, cu siguranță. Sunt niște orașe foarte frumoase și pitorești și vrem să le vizităm astăzi. Luăm autobusul, pentru că am văzut că e cea mai rapidă metodă de a ajunge. De fapt, luăm autobusul până în Valeta și din Valeta o să vrem să mergem cu o gondolă până în Birgu sau Bârgu. Cum e experiența cu busul? Că depinde de bus. Depinde de bus, dar mie nu-mi place cu busul. Fițe, dar este cel mai rapid și mai ieftin mod de a te deplasa pe insulă. E foarte bine pus la punct transportul în comun. Îmi place, sunt ok cu transportul în comun, cu metrou, cu din astea, dar nu sunt fan mare busuri, că m-am dus foarte mult cu busul în copilărie, la școală, în fiecare zi, de 2 ori și m-am urât de bus. Traume! No, sperăm că am ajuns bine, am ajuns în portul principal din Valeta, Main Harbor, și de aici sperăm să ne ducem cu gondolele astea venețiene. Aici și scrie că ca să traversezi în cele 3 orașe costă 3 euro de persoană și plătești direct la nenea din barcă. Foarte drăguțe bărcuțele astea, chiar sunt rețelute și drăguțe. Comparativ cu ce am mai fost noi în Thailanda, Long Tail Boat, Doamne ferește. Ale erau jegoase rău și neîntreținute, dar astea, uite, sunt chiar foarte frumoșele. Și alea din Veneția sunt frumoase, dar acolo te costă o tură 90 de euro. Da, aici te duci pe o tură 3 euro. Foarte pont. Wow. Gata, a durat fix 10 minute tura asta, suficientă să vă luați și porția de gondolă malteză. Da, foarte interesant. Am ajuns acum în Bârgu și Senglena. Ce a făcut zidurile astea așa înalte? Ideea este că asta a fost fosta capitală a Maltei, înainte să fie Valeta, pe vremuri. Nu că trebuia să fie apărată, o fost apărată. Zice că această capitală, orășel, Birgu, deci corectăm peste tot, Birgu se numește, fosta capitală a Maltei, așa se scrie, a fost orașul care a rezistat celui mai mare asediu otoman care a avut loc. Ulterior am înțeles că eu și schimbat numele la oraș în Victoriosa sau ceva de genul. Dar cât de fain și practic de asta zidurile astea atâta de bombiță și de groase, pentru că ăștia chiar au rezistat când a fost asediu otoman. Uite cum se numește vasul ăsta pentru fanii de adrenalină. Vai, dar ce fain e să ai un vas. Superbe vasele astea. Știi cum e? Nu toată lumea s-a născut norocos. Noi sigur ne-am născut norocoși. Dar pe alte planuri. Adică să ai un asemenea vas și să-l ții aici, nah. Deci vă zicem, dacă noi am primit un vas din ăsta, ar naviga continuu și v-am luat și pe voi cu noi. Contra cost. Ca să ajungeți din Birgu
în Senglia, practic numai trebuie să treceți apa. Deci e o diferență de 50 de metri până în celălalt orășel, cum îi zic ei. Dar de fapt, din punctul nostru de vedere, sunt cartiere. No, fiți atenți ce semne au oamenii ăștia aici. Aveți grijă la pietonii ăștia în două picioare și minusculi. Chestia pe care am observat-o aici în Birgu și în Slegă, în asta Tree Cities, este că nu sunt oameni. Și așa am aflat și noi. Că deși sunt foarte spectaculoase, Lumea nu prea vine, Lumea dar nu parcă prea nici vine. locali, nici nu sunt. interesant e că pe toată insula veți vedea aceste balcoane superbe despre care ne-am interesat și am aflat că se numesc Galariji. Sunt balcoanele lor tradiționale și sunt cele mai emblematice elemente arhitecturale ale insulei și arată foarte, foarte frumos. Deci au geamurile alea așa micuțe unde stai și efectiv ca o babă din aia românească, stai ca o cameră de filmat și te uiți la vecini și vezi ce fac. Sincer, nu ne mirăm de ce nu sunt turiști, sunt drăguțe, dar chiar nu ai ce să faci în ele, da? Sunt frumoase de plimbat și mergem acum, luăm busul și încercăm să mergem în Marsaxloc. Marsaxloc e un oraș portuar, probabil unul dintre cele mai pitorești orașe ale insulei Malta. Și aici majoritatea oamenilor se ocupă cu pescuitul, practic, cred că e sursa principală de pește a insulei. Portul ăsta drăgălaș este celebru pentru bărcile astea colorate de toate culorile. Așa că enjoy it. Puteți să veniți aici, vă faceți poze din alea instagramabile. Da. Deci când e vară, aici la St. Peter's Pool, e foarte șmecher, o piscină naturală unde poți să sari, să faci chestii Uite, de să sar adrenalină. bucățelul. Da, Pe da nostru n-a sări Sigur, nu nici s-a- din pat. Exact. Vai, mi-ar plăcea să vin vara aici, cine știe. Acum că se bagă zborul de la Cluj, poate tragem un ride aici prin vară. E foarte cute orașelul ăsta. Dar nu doar am că stat mult pentru că, Nu, ai ce face. Adică plimbi te plimbi, o dată da, pe dacă vrei faleză? să mănânci la restaurant. mai ales că toate chestiile sunt cu food aici, adică cu fish, pardon. Și ideea este că la Brig, cum este rău, nu ne-am pus să mâncăm pentru că probabil pe bus înapoi ar fi dat înapoi ce am mâncat. Așa că ne ducem înapoi în Sliema și probabil o să căutăm să mâncăm acolo ceva. A few moments later. Am cobit, nu de altceva, dar v-am zis că Brighiu stătea la rațe, așa și-a fost, o trebuie să coborâm jos din bus, așa că mergem la pas înspre casă. Cei cu rău de mașină mă înțeleg, dar cine nu are rău de mașină nu știe. Exact. O să mergem la farmacie și luăm din alea de rău de mașină, sperăm că o să fie mai bine. Ce să facem? Am luat-o la pas 7 km. Dar ce e aia 7 km pentru noi? Hai să traversăm. Pentru noi ăștia care mergem mult pe jos acasă. Deci, noi am făcut ce am făcut și ne-au băgat drumul spre casă pe autostradă și mi-a arătat că trebuie să trecem printr-o bifurcație din asta de autostradă și vedeam, Dumnezeule, doar cum să trecem pe aici când e autostrada asta? Dar uitați-vă ce șmecher, oamenii ăștia au făcut pe sub autostradă pasaje pietonale foarte Cu verdeață. șmechere, cu verdeață, uite, frumos, traversezi. No, asta nu mă așteptam să o găsesc. S-a pierdut. Un cocoș, Unde-i poate mă casa atacă. ta? Găini în mijlocul Maltei. Uite! Uite pe cine am găsit noi aici. Ne-am găsit sora. Ce faci tu? Ei. E clar în ce zonă am ajuns. Dacă am dat de găini, capre, e zona foarte neturistică a Maltei. Dar nu ne facem griji, adică ne simțim safe încă, ceea ce e important. No, și ca să vedeți cum e sezonul în Malta, Acum era soare de nu puteai era în sta. soare, eram în cămașă și acum Plouă. plouă în Malta. Bine, când plouă cu 18-19 grade e
E ok. Ca și țară, Malta, cât am stat noi aici, foarte puțin am văzut din ea. Mi se pare că sunt orășele băgate unul într-altul, peste tot și cu siguranță o să mai revenim aici vara, pentru că ne-am dorit să facem și baie, să ne bucurăm de... Sunt foarte multe spoturi în care să sari. Da, beach club-uri multe, adică aici faci și vara, dar și primăvara, mie mi-a plăcut. Dacă vrei să explorezi strict orașele și așa, mi se pare o perioadă mai bună să vii primăvara, pentru că nu e așa de cald și poți să explorezi în pace și liniște fără să mori de cald la 40 de grade. Da, noi suntem acum în martie, la final aici, iar temperaturile au fost în medie, Între 15 și 20 de grade, cam așa era ziua, cu soare. ceea ce e perfect. Bună dimineața! Astăzi planul este să mergem la faimoasa Medina. Mai băgăm o fisă cu busul, brighiul la medicamente, să sperăm că o să fie bine. Hai! O nouă zi, o nouă tură cu busul. Hai că am trecut de primul bus. De primul Asta e bus, bine. da, și e foarte bine încă. Da, 10 minute am făcut cu Am busul luat până și aici. medicamente astăzi, deci tot rău spre bine. Sperăm că astăzi ajungem cu busul unde trebuie să ajungem, nu pe jos, 7 km. Jumătate de oră mai târziu am ajuns în Medina. Este practic orașul, Cetate, nu? cetatea veche a orașului, cea mai veche așezare a Maltei. Dar cea mai bună veste este că Peggy s-a simțit binișor în autobuz. Doamne ajută! Să ne și ture cu cai, dar cel mai probabil de o tură cu calul aici faci 2 ture cu boltul de insula. Acum, ăsta este Ceva poartă care... main gate-ul din Game of Thrones, din sezonul 1, când s-a filmat. Un loc foarte emblematic pentru iubitorii de Game of Thrones. No, deci ăsta iar un punct instagramabil al cetății, de obicei ăsta vara. In bloom. Perfect, rost, tot, aici își fac toate influencerițele poze. Acum, na, începe numai. În această cetate, peste tot, s-au filmat scene foarte frumoase în filme din astea de target. Game of Thrones e cel mai popular dintre ele. Și chiar nu e greu aici să faci platou de filmare, că practic nu trebuie nimic, totul e exact ca și atunci. Da. Citeam că orașul ăsta are 4000 de ani. No, gata. Am plecat de la Medina, încercăm să ajungem în satul Popei. Am încurcat un bus, așa că ne-am dat jos și mereu înapoi. Am comandat un Bolt. Am pierdut mult prea mult timp cu busul ca să ajungem la Popei, așa că ne-am luat un Bolt, ne costă... Da, au trecut unul pe lângă noi care l-așteptam de mult și ne-a făcut cu mâna. Că au zis că e plin și cam așa e aici situația. În momentul în care e plin un bus, nu o să vă ia, așa că ne-am luat un Bolt, ne costă de aici de unde suntem noi până la Popei 10 euro, dar măcar ajungem și noi și vedem, nu de altceva, dar satul Popei se închide la 5:30, cel puțin în perioada în care suntem noi aici. Da, super! Hai că am ajuns și noi la satul acesta cartunistic. Sfătuit de atâta istorie, am decis să vedem și ceva desene animate. Deci până la ora 5. Da, bine, ia la biletele, ne-au costat 12 euro de persoană. Și am ajuns în celebrul sat Popei, unde s-a filmat Popei. Practic, ăsta e ce bate vântul aici. Platou de filmare. A fost, da, platou de filmare în anii 90. Popcorn primește banii ăștia. Ce să mai...
simți ca la film acum. Eu nu am văzut Popei niciodată. Pentru că urăsc spanacul. Asta pentru textură. Mie personal mi se pare că are textură de vomă de bebeluș. Eu iubesc spanacul. Exact. Și Brighi mănâncă tot timpul, dar nu e o problemă. El își face spanac, eu nu mănânc. Dar nu e o problemă. Dar se vede că el a fost filmat în anii 80, nu de altceva, dar film setul e literally de anii 80. Ce tare! Adică așa era la Străbunica, nu? Da! Copiii din ziua de astăzi poți să le mai arăți Popei și să li se pare interesant? De-aia vin adulți aici. Aia vreau să zic că, Copiii merg la Disneyland. da, Deci și foarte drăguț aici. E așa, numai să vezi unde s-a filmat. Mai ales pentru mine e drăguț, că mie întotdeauna îmi spuneau părinții să mănânc spanac, pentru că așa mănâncă Popei. Și uite cât de tare îmi place la vârsta asta spanacul. Lui nu-i spunea nimeni să mănânce spanac ca și Popei, nu mănâncă spanac. corect. Vrem acum să ajungem acolo pe stânga din spate să ne facem niște poze cu tot satul. Hai să vedem dacă reușim. Ce lipsește de aici e un restaurant unde să se servească spanac. Vomă de bebeluș. Glumesc, copii, mâncați spanac, e foarte bun, e sănătos, doar că mie nu-mi place textura lui. Ideea este că noi am crezut că aici se poate veni să se facă poze pe aceste aici. Așa era pe Pinterest, da? Dar din păcate au pus gardă, ceea ce mi se pare și safe. Așa că nu poți să-ți faci pozele alea instagramabile, dar uitați cât de frumos se vede satul de aici. O nouă zi aici în Malta. Astăzi avem un plan să mergem să vedem insula Gozo, care este lângă Malta, și am încercat să găsim cea mai rapidă cale de a ajunge acolo și este cu feriul din Valeta, așa că de aici, de la noi din Slema, mergem cu autobuzul până în Valeta, de acolo un feriu și ne ducem în Gozo și explorăm și insula Gozo, care am înțeles că este spectaculoasă. Bine. Hai că ne-am luat de aici, de la feriul de Gozo. Aici se vine să ți-l de ei, de unde am venit noi să ne luăm ziua trecută gondola. Iar de aici, hai să vedem în ce direcție trebuie să o luăm. Aici. Ne punem și noi aici la coadă și mergem spre Gozo și o să avem și hop-on-off. A fost 30 de euro de persoană ziua de astăzi. Hai să luăm hop-on, hop-off-ul. Durează o oră și jumătate să facem turul insulei și să ne zică chestii interesante. Vă zicem dacă merită sau dacă stăm până la final. De cu ce utilaje mici lucrează oamenii. Dacă străzi mici, utilaje mici. Sunt două puncte la care nu ne-am oprit până acum. De ce? Pentru că ca să ajungi la ele trebuie să faci cam 40 de minute de mers pe jos. Iar noi astăzi nu suntem într-o formă foarte bună. Adică ea o doare piciorul, așa că nu forțăm piciorul ei. Și ăsta e motivul pentru care nu ne-am oprit la... Am o infecție la picior, nu că mă doare piciorul. Da, vă știți voi, unghi încarnată, na. Asta e, se mai întâmplă, dar... Nu știu, vacanța asta le-am pățit pe toate. Da, n-a fost... Se vede că mă apropii de 30. Da, și ăsta e motivul pentru care nu ne-am oprit, dar dacă veniți aici, să știți că sunt încă două chestii foarte drăguțe de vizitat până acum, pe care Marsa nu le-am... Caves. Marsa Cave,
sau ceva de genul, un chei foarte frumos, e un ochi așa unde vedeți foarte multe poze instagramabile din Oricum am Gozo. înțeles, scuze, am înțeles că, adică am citit că dacă nu te duci dimineața acolo, adică dacă te duci acum, e foarte aglomerat, e foarte multă lume. Categoric, în toate punctele instagramabile turistice. Iar un al doilea punct foarte șmecher sunt cele de sare, cum se numesc? Salt Ponds se numesc, mari Salt Form Bay. Ideea este că acolo este o fabrică, adică... Se formează cumva natural, în mod natural sarea. Am înțeles. Ideea este că drumul respectiv e închis și trebuie să mergem pe jos. Până acolo nu ne-am dus. Din nou, nu putem cu piciorul. Așa că rămânem în bus și ascultăm informația pe care ni se zice Și în mergeți Cluj. voi să testați asta pentru noi. Data viitoare când ne întoarcem în Malta le Da, nu, la pas. vizităm și Nu, dar noi. altceva, dar știți că acum 2 zile a făcut 7 km pe jos. Acum Aia mi-a omorât, cred că piciorul. Acum să vă zic sincer, e ca o biserică normală, atâta tot că e mai faină de afară. E amplasată foarte frumos, spectaculos, mult mai faină de afară. Înăuntru, it's just a church. Și legat de biserici în Malta, sunt foarte multe. Am înțeles că sunt undeva peste 365 de biserici, dar vă zic sincer, noi în turul ăsta n-am intrat aproape niciuna, pentru că, din punctul nostru de vedere, Acolo în Valeta, la aceea mare, am vrut să intrăm, dar era coadă foarte mare Exact. și n-am mai stat. dar altfel, dacă sunteți pasionați, puteți să faceți și treaba asta. Noi, în schimb, nu avem asta pe suflet. Și ca să vedeți cum e vremea aici, deci acum era soare acolo, da? Iar acum uitați ce furtună se arată că vine de acolo. N-am ascultat-o să-mi iau o veste astăzi și acum a intrat soarele în nor și bate vântul. Frig aici pe Gozo. Sunt cam 12 grade, deci e frig. Uai, și nu numai că e frig, dar începe să plouă. Azi nu a fost ziua noastră, din niciun punct de vedere. Nici n-am coborât din bus și vremea s-a înrăutățit. Da, mergem acasă. De seara asta joacă Turcia cu România. Spoiler alert, pierde România. Legat de excursia de astăzi, neapărat vă recomandăm să plecați de dimineață și să o faceți, nu de altceva, dar noi nu prea am avut timp de anumite... Și grele au fost nașpa, Da, dar ne-am coborât. și nici n-am avut timp să oprim. Adică cam ne permitea timpul să mergem să coborâm în două stopuri. Și stopurile în care am vrut să coborâm, pe când am ajuns acolo, era vreme din asta de vânt și frig și n-am mai coborât. Deci am făcut doar turul insulei, turul de după, da, turul. Măcar știți că veniți aici. Da. De unde am luat hotelul? De la Brighi, de la Exotic Travels. Dacă doriți hoteluri sau pachete de vacanțe exotice, croaziere, vacanțe de tip charter, vacanțe de toate felurile, mai ales în contextul actual în care trebuie să ne rerutăm un pic și să ne reorganizăm opțiunile, având în vedere războiul, și aveți nevoie de ajutor, să mă contactați că ne ocupăm și cu asta. Și Brighi, pentru că eu sunt clientul ei fidel. Brighi cele mai multe pachete mi le vinde mie. Da, e clientul meu, măi, îi fac oferte, nu le refuză niciodată. Imbatabile. De multe ori ofertele sunt mai bune decât pe Booking, deci ăsta e motivul pentru care noi alegem. Vă dați seama că nici noi n-am dat mai mulți bani doar ca să luăm prin agenția cu care colaborez eu. Dacă sunt oferte bune, luăm, dacă nu, nu. Am stat aici 5 nopți în Malta și cele 5 nopți cu mic dejun inclus și cu camera pe care ați văzut, o cameră superioară king size, foarte generoasă, mi-a costat 450 de euro. Super bine. Plecăm de aici. Ideea este că zborul nostru este la 10 seara, așa că ne lăsăm bagajele jos la recepție și ne mai bucurăm o zi de Malta. Și per total ni s-a părut așa o țară destul de underrated. Nu prea auzi oameni să vină în Malta, cel puțin poate noi nu prea am auzit. Malta are foarte multe de oferit. Eu acum o să recomand țara asta la toată lumea, pentru că
E foarte drăguț. Pentru un city break sau o săptămână să stai aici e extraordinar. Vă mulțumim foarte mult că ne urmăriți, să vă abonați la canalul nostru pentru că undeva cam jumătate nu sunteți abonați și nu vă costă nimic. Cu ocazia asta ne vedeți și cu alte ocazii. Sigur o să mai plecăm undeva. Acum un mic spoiler, nu avem absolut nimic în plan. O las pe agenta mea să mă surprindă cu niște last minute-uri, așa că... Pa!